În ultimul video am discutat despre incidentul copiilor dispăruți. Deoarece Five Nights at Freddy's 3 a fost lansat pe piață, am decis să fac o a doua parte al acestui eveniment, discutând în continuare despre pierderea purandeilor. Însă, pe lângă acesta, mai adăugăm și un alt subiect, acesta fiind Purple Man, sau de ce nu, Omul Violet. Vreau să confirm că acest video va conține doar teoriile scotocite de mine, deci nu ne vom mai baza pe statisticile fanilor. Cum am spus din ultimul video, aceste afișe au determinat că doar 4 copii au fost dați dispăruți. L-am mai adăugat și pe cel de-al 5-lea copil, acesta fiind Golden Freddy. Însă, după apariția la Five Nights at Freddy's 3, putem constata că de fapt au mai murit și alți copii, aceștia posedând alte mascote. Aici ne referim la Balloon Boy, tradus de cineva copilul baloanelor, Mangle și Marioneta. Cum putem confirma aceste lucruri? Ei bine, în al treilea joc, antagonistul este Springtrap. Pe lângă acest nou personaj, avem și fantomele vechilor animatroni care încearcă să te sperie. După ce termini jocul, la extras vei găsi animatronii care participă la acțiune. Aceștia sunt Fantoma Freddy, Fantoma Chica, Fantoma Foxy, Fantoma Balloon Boy și Fantoma Marionetă. Însă, nu lipsește ceva? În primul rând, unde e Bunny? Înțeleg că Springtrap este versiunea lui de Golden. Unii ar spune că acesta a fost construit din Bunny și alți animatroni, însă el apare nefuncționabil în camera 6 din Five Nights at Freddy's 3. Toți animatronii beneficiază de o lumină în ochii lor, însă Bunny pare nefuncționabil. Ce s-a întâmplat cu el? Nu știu. În al doilea rând, Mangle nu apare deloc în această listă din extras. Totuși, în joc, este o parte când el te atacă și după cum se poate vedea, acesta are ochii albi, fiind considerat tot o fantomă. De asemenea, el apare și într-unul din mini-jocuri. De ce nu este numerotată lista de animatroni? Chiar n-am idee. Pe această bază, stând și numărând pe degete, am avea în total cam 7 copii uciși de-a lungul acestor localuri Fazbear? Nu putem ști exact. Am luat în considerare numărul de animatron fantomă care te atacă. Dacă l-am mai pune și pe Golden Freddy, care nu apare în al treilea joc, atunci am avea 8 în total. Bun, dar dacă am merge spre sfârșitul jocului, acolo vedem că sunt 5 copii fantomă. Ceilalți 3 ar putea fi în acele 3 mini-jocuri? Ar fi o posibilitate atâta timp cât ele ți apar de obicei în a le aplica. Aceștia încearcă să-ți transmită un mesaj printr-un joc. Vorbind de mini-jocuri, ele apar încă din Five Nights at Freddy's 2, având o mare semnificație. Data trecută am avut o listă de suspecți care ar fi omorât pe acești copii. Ei bine, de data aceasta am doar un singur om care ar fi făcut asta, acesta fiind Purple Man. Spre exemplu, într-un mini-joc al morții apare Foxy, făcându-i bucuroși pe copii. Din nou, acesta când intră pe scenă, Purple Man este așezat în dreptul ei, iar când Foxy pășește în cameră, observă că toți cei 5 sunt morți. Unul dintre ei îl posedă pe Foxy. După cum observați, niciunul din acei copii nu plânge. Deci copilul plângăcios nu este acolo. Acum revenind din nou la mușcătura din 87, teoria mea este că până la urmă Foxy a provocat-o atâta timp cât l-a văzut pe Purple Man în stânga cortinei sale. Dar hei, mai o am în vedere și pe Mangle care atacă de sus, aceasta putând să rupă lobul frontal foarte ușor. Cine știe, poate până la urmă n-a fost un copil mușcat, poate până la urmă a fost chiar Purple Man sau unul dintre angajați. Acum, de ce spun asta? Animatronii nu ar dori niciodată să rănească copiii, ci doar vor să-și rea răzbunarea față de cel care i-a asasinat. Pe cine atacă animatronii? Pe gardieni. De ce? Logic, unul din ei a omorât pe toți. Dacă m-am spus că Purple Man este principalul ucigaș, atunci am putea constata că el a fost de fapt un angajat anterior la unul din localurile Fazbear. În Five Nights at Freddy's 3, niște casete vechi create de Fungi menționează că animatronii pot fi controlați din interior. Welcome to your new career as a performer/entertainer for Freddy Fazbear's Pizza. These tapes will provide you with much needed information on how to handle/climb into/climb out of mascot costumes. Cu toate astea, nu mai e nevoie să confirmăm că trebuie niște costume speciale pentru ca Purple Man să intre în ele sau ca să bage copiii în ele. În mini-jocurile de la sfârșitul fiecărei nopți din al treilea joc, apare câte o scenă unde Purple Man omoară cei 4 animatroni vestiți, Freddy, Bonnie, Chica și Foxy. După cum se vede, localul pare a fi nefolosit,
prin prejurul său văzându-se șobolani. Asta înseamnă că acel eveniment s-a produs între cei 30 de ani de la închiderea pizzeriei lui Freddy Fazbear's și deschiderea la Fazbear's Fright, The Horror Attraction. Purple Man a revenit înapoi la local pentru a pune în disfuncțiune animatronii, iar după ce a aplicat acest fapt, a trezit din nou fantomele copiilor. De frică, acesta s-a ascuns într-o cameră secretă care este confirmată de Fungi în al treilea joc. As always, if there is ever an emergency, please go to the designated safe room. Every location is built with one extra room that is not included in the digital map layouts programmed into the animatronics or security system. This room is hidden to customers, invisible to animatronics, and is always off camera. În Five Nights at Freddy's, această cameră pur și simplu nu există, însă o putem observa ușor în mini-jocurile din al treilea joc. Ei bine, acolo s-a pus și Springtrap după ce s-a observat că are anumite defecțiuni. There's been a slight change of company policy concerning use of the suit. Don't. After learning of an unfortunate incident at the sister location involving multiple and simultaneous spring lock failures, the company has deemed the suit temporarily unfit for employees. Safety is top priority at Freddy Fazbear's Pizza, which is why the classic suits are being retired to an appropriate location while being looked at by our technicians. La sfârșitul jocului, Purple Man este speriat de al cincilea copil, iar acesta se bagă în acest animatron. El a început să râdă de copii, iar deoarece costumul era defect, acesta a murit. Până la urmă, observăm că Springtrap, antagonistul principal din Five Nights at Freddy's 3, este de fapt spiritul lui Purple Man. Cam acesta a fost întregul mister care a fost în dispariția copiilor. Ok, acum de ce Purple Man nu este la pușcărie, nu se știe. La cât de idioți sunt polițiștii, aceștia probabil au luat un alt suspect sau e posibil ca Purple Man să fi scăpat din închisoare ascunzându-se în localul Fazbear. Asta e o posibilă teorie, ținând cont de baricadele care le-a pus în spatele ușii ca nimeni să nu intre acolo. Acum, despre teoria celor 8 copii, nu știu exact dacă este valabilă sau nu. E doar ceva scos din gura mea, deci nu e nevoie să o credeți. E posibil ca până la urmă să fie tot 5 copii, fantomele lui Mangle, Balloon Boy și marionetei să fie inexplicabile. Însă, dacă vă uitați la ultimul mini-joc în care trebuie să eliberezi copiii, marioneta dispare la fel ca și ceilalți animatroni. Acele baloane care se duc în aer reprezintă sufletele lor, fiind eliberate. La sfârșitul jocului se vede cele 5 mâști ale animatronilor vestiți. La Bad Ending, aceștia sunt cuprinse cu o lumină în ochii lor, demonstrând că sufletele acestora au rămas încă prinse acolo. La Good Ending, lumina din gaura măștilor dispare, demonstrând că sufletele lor și-au găsit pacea. Ca de obicei, puteți să vă spuneți și voi părerea în comentarii, urmând ca apoi să ne vedem la următorul episod.